Curs gratuit de investiții în care îți arăt cum am ajuns la aproape $300.000 în câțiva ani și cum poți ajunge și tu. Frate, altul care vinde cursuri, să mor eu nu vă mai suport. Știu, stai liniștit. Și eu sunt sătul până peste cap de reclame care îți promit cursuri gratuite, care te învață să investești, doar ca să ajungi la concluzia că sunt o abureală totală, iar la finalul lor, bineînțeles, se vinde un curs plătit. Dar, dacă îți promit că acest material pe care o să ți-l dau o să-ți arate tot procesul de la A la Z, practic, cum să începi să investești pe cont propriu de la zero, chiar dacă acum nu ai nicio experiență, îmi promiți și tu că vei începe să investești și nu mai stai cu banii ăia în bancă să-ți mănânce naiba inflația? Îmi promiți că începi să investești pentru tine și pentru familia ta, pentru viitorul tău, pentru libertatea ta financiară? Și nu doar că primești tot procesul, însă primești toată strategia mea personală în 7 pași care m-au ajutat să ajung la aproape $300.000 în câțiva ani de zile, portofoliu care îmi generează undeva la câteva zeci de mii de dolari anual. Ce zici? Promiți? Da, Gabriel, promit că o să citesc cu atenție cursul tău ca să ajung și eu la libertate financiară. Super! Atunci facem deal-ul. Dă click pe linkul de mai jos și descarcă singurul curs din România care te duce către prima ta investiție și nu doar îți promite asta.